dacă se potrivește bine și mergi în ton. Hai, ține mâna. Așa. Și niște chestii care noi trebuie să le rezolvăm. Nu vreau să mai fie atât de timid, vreau să fii puțin mai aerisit așa și când începi să cânti, când îți începi programul, vreau să fii puțin mai așa, mai... Da. Cu energie în tine, cu suflet, așa, cu chestii din asta. Chiar dacă tu ai o vârstă atât de fragedă, tu trebuie să arăți în fața tuturor că tu ești mare. Descoperire, inspirație, noroc. Ce mai contează când știi să vezi ce alții nu văd? Căutătorii de aur ar păli în fața mirosului nativ al lui Dan Bursuc. A născocit o piatră prețioasă, Sorinel, copilul de aur. Un copil care cântă manele mai ușor decât alți copii ar merge cu trotineta. Venind dintr-un turneu din Anglia, stăm cu toată familia la masă, cu toții. Ați vrea să-ți fac o surpriză, spun pe cineva, un copil, dacă l-auzi, unul dintre nepoții mei, s-au imprimat împreună aici. Cântau asta cu tare și dacă vrei să-l auzi. L-am văzut că a venit și i-a spus când cu vocea. Și când l-am auzit, tocmai eram la masă. Când l-am auzit, am rămas. Eu mai am avut cuvinte. Și am spus, dar cine e băiatul ăsta? Păi, băiatul omul care lucrează la tata, la casă, uite așa, cu tare. Dar tu de când cânti cu voce? De la 7 ani. Și pe unde ai cântat tu? Peste tot. Becali al maneliștilor, cum este supranumit Dan Bursuc, a rămas cu gura căscată când a văzut cât aur încape în vocea puștiului. A plecat tata de acasă să facă viață frumoasă. Eu știu că nu e ușor și plânge de anul dor. Minune băiatul ăsta, la 12 ani să poate să cânte la nivelul ăsta. Folosea niște inflexiuni vocale pe care un solist de o vârstă mai înaintată nu folosește ceea ce folosește el. Nu știu, probabil s-a născut un nou talent, e ceva în el, care pe mine m-a impresionat extraordinar. Tata, tu mi-a dus de toate, atunci când vii de departe, eu vreau lucruri mai puține, dar să stai mai mult cu mine. Căutând să-i găsesc un nume de scenă, în semn de respect vis-a-vis de Adrian, fiind și cumătul meu, colegul meu, am colaborat de atâția ani, am zis că nu e normal să mai fie din nou o altă minune sau să vin cu un alt nume de scenă. Am zis că îi s-ar potrivi extraordinar Copilul de Aur. E ceva nou, ceva nefolosit și cred că îi se potrivește bine. Regele neîncoronat al manelelor, care își spunea pe atunci Adi copilul minune, a acceptat mai greu ideea la început că un alt artist îi va purta numele, dar supărarea nu a ținut mult. Adrian l-a apreciat și chiar l-a felicitat, a spus: îmi place de tine, că-s frumos. Povestea copilului de aur a început aici, acasă. Era timid, dar avea acea fărâmă de îndrăzneală. Purta în suflet acea dorință adâncă de a deveni într-o bună zi cineva. Stai un pic, stai. Inspiră, mai am de ceva către cei de acasă. El e acum cât mai repede, vezi? El asta știe să facă, să cântă. Ok. Dintr-o dată, viața copilului care se zbătea într-o sărăcie lucie s-a schimbat în mod radical. Într-o bună zi a devenit un prinț ce strălucea și era admirat de toată lumea. Înainte n-aveam, eram mai așa. Acum sunt altfel. Erai mai sărăcuț? Da. Eu te-am rupt pe tine, tu m-ai rupt pe mine, de la prima întâlnire. De atunci am știut, de atunci am văzut că am să te iubesc mult. La diferite petreceri, diferite chestii din astea, l-am luat ca o surpriză venită din partea mea și lumea a fost mirată când l-a auzit cântând și a spus: dar cine e? Și de multe ori le spun: da, e băiatul meu. Dan Bursuc l-a crescut ca pe propriul său copil. A fost mereu acolo, în spatele lui, cald și răbdător. L-a sprijinit, i-a îndrumat pașii. Îl iubea atât de mult încât fetița lui devenise invidioasă. Spune: tati, tu stai mai mult cu Sorin decât cu mine. Vreau să spun sincer, am început să fiu geloasă pe el. Țin mai mult la el decât la mine. Și am încercat să explic situația: tati, el are nevoie să învăț multe lucruri care nu le cunoaște și
nu trebuie să interpretezi greșit. Deci, el nu e fratele tău, că eu de multe ori spun, voi sunteți ca doi frați. Deci să vă înțelegeți bine. Uite, el poate să te învețe multe lucruri, că e mai mare ca tine. Nici nu visa copilul de aur din ce material prețios este făcut. Să-ți modeleze talentul Dan Bursuc nu-i de colea. Ești a mea și sunt al tău, cum a vrut sufletul meu. Sunt al tău și ești a mea, cum a vrut inima ta. Ești a mea și sunt al tău, cum a vrut sufletul meu. Sunt al tău și ești a mea, cum a vrut inima ta. Extraordinar. La 12 ani să ajungi să cânti cu titanii muzicii lăutărești, cum ar fi Nicolae Guță, Ștefan de la Bărbulești, Florin Salam, Sorin... Părinții lui ce spun de lucrul ăsta? Nu le vine să creadă, adică au rămas uimiți și ei. E o chestie care pe mine mă interesează foarte mult, ca băiatul ăsta să ajungă undeva sus și îmi dau un interes extraordinar de mult. Și dacă te-aș ierta, ți-aș da viața mea, ți-aș da inima la tot ce am pe lume, aș renunțam. Și-a mai rămas două inimi rănite, și-a mai rămas o lacrimă, m-a rămas o lacrimă. Tot tatăl lui spiritual a fost cel care i-a deschis lui Sorinel o altă ușă spre o lume extraordinară, cea a filmului. A primit un rol în filmul Poveste de cartier, un succes extraordinar care avea parcă să prevestească propria poveste a adolescentului, povestea unei iubiri interzise cântată cu lacrimi sincere. Celebritatea câștigată după acest rol avea să îl transforme într-un reprezentant al lumii bune. Astfel a ajuns să o cunoască pe frumoasa Margherita. Și să fugim în lumea asta mare de suferii. Eu aș muri dacă iubirea noastră moare. Hai să ne iubim și să fugim în lumea asta mare că aș suferi. Eu aș muri dacă iubirea noastră moare. Astăzi, copilul care odată trăia în mizerie visând doar la ziua în care va străluci, este un prinț. Părintele lui de suflet l-a ridicat, l-a sprijinit, a crezut în el. Iar când a împlinit 18 ani, i-a luat o casă, să uite de toate câte i-au lipsit, să se simtă ca un prinț. Domnul Dan Bursuc, tăticul meu, s-a gândit ca să-mi facă majoratul cel mai frumos cadou din viața mea care am putut să-l am vreodată și cadou care... Sincer, nu am să-l uit niciodată, eu mi-am dorit de mic copil ca să am o casă, să pot să stau cu frații mei. Și el mi-a îndeplinit acest vis și m-a făcut cea mai frumoasă casă unde o să locuiesc împreună cu familia mea. Te iubesc, I love you, Joseph! Ca între colegi, draga. Arăt super, pentru cine te-ai pregătit? Mai frumos pentru iubitul meu coleg, Sorinel. E iubitul tău și merită. Nu pot să spun asta, rămâne la curiozitatea publicului. Da, descrie-ne în câteva cuvinte femeia visurilor tale. În primul rând să fie cu minte, respectoasă, să mă iubească cu adevărat, să nu țină la mine pentru că sunt copilul de aur sau ca un faimă sau mai știu eu ce, că nu accept niciodată în viața mea așa ceva. A fost o vreme în care Sorinel nici nu îndrăznea să viseze la celebritate, să aibă averi. Era doar un copil cu vise simple. Ce dorești pentru anul 2004? Așa, pe sufletul tău de copil, ce-ți dorești? Să ajung și eu ceva. Adică, ca cine vrei să ajungi? Ca nimeni. Să fiu și eu acolo, sus. Și sus acolo ce să se întâmple? Păi asta depinde De cine? de mine. Așa. Ce visezi tu să ai dacă ai bani? Să-mi întrețin familia, să-mi o ajut. Să-ți faci o casă? Da. Așa? Și pe urmă mai mă gândesc ce o să fac cu banii. Aha. Dar la ce visezi tu așa? Ce-ți place ție? Ce ți-ar place ție? În afară de familie și casă. Care sunt pasiunile tale așa? Ceva care ți-ai fi dorit tu să ai tu al tău, să fie al tău. Eu l-am simțit, el îmi foca rău de mașini. Îi plac mașinile rău de tot. Ce mașină vrei să ai? Mercedes.
De la Dan Bursuc a învățat să fie tot ceea ce este astăzi. Datorită lui, pentru Sorinel, copilul de aur, totul a părut firesc încă de la început, chiar și celebritatea. Am avut cu acest băiețaș talentat, am avut o colaborare fructuoasă și totodată, ca să fiu sincer, nici nu mă așteptam la așa reușită. Dar Puștiu este foarte talentat, bineînțeles că mai are de învățat, mai are de muncit, dar ceea ce mi-a plăcut, faptul că este foarte, foarte muncitor și bine, el are șeful în spate pe Bursuc, dacă nu iasă bine, ăsta foarte exigent. Vestea că pe scena lăudărească a apărut o nouă stea a ajuns repede la urechile tuturor și la fel de repede au apărut faima și bănuții. Din ramura asta a romilor, cei mai bogați oameni au ținut neapărat ca noaptea de Revelion să aibă cea mai nouă vedetă a manelelor, care m-au contactat pe mine și mi-au spus că nu contează cât ar costa, numai să-l aibă pe Sorin copilul de aur. Sau ar costa mult. Dăm omului ce-și merită, nu?